Doresc să devii prezentator, prezentatoare? Nimic mai simplu. Trimite un e-mail la adresa bistrițamusic@yahoo.com, e-mail care se conține numele și prenumele tău, vârsta, o poză cu tine și emisiunea care ai dorit tu să prezinți. Te așteptăm în echipa noastră. Nu-ți fie frică de succes. Ia uite la asta. Vineri pot intra, dar vor și ieși rapid, niște bani în cont. Un nou telefon? Bună dimineața! Bună dimineața! Ce faceți? Bine, mă uit la televizor la noastră. Puteți să-mi spuneți numele dacă nu cer prea mult? Da, Mihai Stanciu. Mai ridiceți numele de familie odată? Stanciu. Spanciu, da? Stanciu. Fără su. Asta de aud aiurea. Stanciu. Panciu, da, v-am trecut, domnul Panciu. Cu S, nu cu P. Da, Panciu. Nu, cu S. Danciu. Danciu? Stanciu. Spanciu. De la Sarmale, cum să vă zic. Gata. Aoleu. Ce faceți, domnul Spanciu? Stanciu. Stanciu. Așa. Stați că am greșit. Strupeați bileta, aoleu. Pe dumneavoastră v-am botezat, vedeți? Telefonul, am spus asta! Am spus lucrul ăsta, de ce nu sună telefonul? Telefonul, unde este telefonul? De ce telefonul nu sună? Telefonul. Telefonul, vreau să sune telefonul, am spus! Vreau să sune telefonul, vreau să sune telefonul, am spus! Soluția este aici! Vreau să sune telefonul, am spus! Dacă nu este, vreau să sune telefonul! Dacă nu este, mamă, ce este? Am spus că vreau să sune telefonul! Să sune telefonul, am spus! Am spus că vreau să sune telefonul, am spus! Asta am spus! Vreau să sune telefonul și mi-a după telefon, mă, mi-a după telefon, pentru că... Vreau să sune telefonul! Acum! Ce zici? Acum mai ții frică de succes? Ia să ne gândim. Nu. Te așteptăm în echipa noastră. Așteptăm un e-mail de la tine la adresa bistrițamusic@yahoo.com. Nu uita, Bistrița Music, televiziunea ta muzicală.